Bună seara, doamnelor și domnilor, bun găsit la Actual Regional. Începem grila nouă de toamnă la TVR Timișoara de astăzi. Ne vom vedea și noi zilnic de luni până joi în cadrul emisiunii Actual Regional. Vă invităm să rămâneți alături de noi pentru că avem și astăzi subiecte ce sunt convinsă că vă vor interesa. Discutăm despre modernizări în sănătate și nu numai. Discutăm și despre modernizări în oraș, vorbim despre Gara de Nord astăzi și extindem puțin, trecem granițele orașului pentru că și la Bruxelles se discută despre cum ar trebui să arate orașele și regiunile. Vom avea un telefon în direct și de acolo și rămâneți până la final pentru că Florin Bihoc, colegul meu, va fi aici și vom discuta despre cum va arăta toamna la TVR Timișoara, emisiuni noi, emisiuni pe care le îndrăgiți deja și multe alte amănunte pe care le vom afla chiar de la el. Vă spuneam că discutăm despre modernizări în sănătate și se întâmplă asta în primul rând la unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean din Timișoara, o unitate ce va deveni cea mai modernă unitate de primiri urgențe din vestul țării. Sunt foarte mulți bani în cadrul unui proiect de renovare. Vedem un material pe această temă și apoi detaliem. Prin modernizarea și extinderea cu aproximativ 800 de metri pătrați a unității de primire urgențe, care se va realiza în 2 ani de zile, va crește cu 25% numărul de posturi de lucru. Modernizarea corpului existent al spitalului, dar și extinderea cu o suprafață de aproximativ 800 de metri pătrați pe 3 nivele, subsol, parter și etaj și, bineînțeles, dotarea cu aparatură medicală performantă pentru ceea ce înseamnă unitatea de primiri urgențe. Unitatea de primiri urgențe a fost modernizată în urma cu circa 4 ani de zile, 3-4 ani de zile, da? Un proiect în valoare de vreo 300-400 de mii de lei, deci până în 100 de mii de euro, când tot prin fondul de la Consiliul Județean Timiș, după, repet, aproape 2 decenii și ceva în care nu s-a făcut absolut nimica, s-a renovat întreaga unitate de primiri urgențe, astfel încât să facă față solicitărilor și condițiilor impuse și standardelor impuse de Uniunea Europeană. Investiția, practic, din perspectiva extinderii, vizează trei aspecte importante. Primul este o creștere cu aproximativ 25% a numărului de posturi de lucru unde putem să asistăm pacienții. A doua este crearea unui circuit mai funcțional în ceea ce privește triajul pacienților și, nu în ultimul rând, a treia dimensiune este aceea de a asigura un confort atât pacienților cât și aparținătorilor acestora pe parcursul șederilor în unitatea de primiri urgențe. Aproximativ 74.000 de pacienți trec anual prin unitatea de primire urgențe a Spitalului Județean din Timișoara. Da, Mihai Grecu, medic șef UPUS Murt Timiș, este alături de noi. Bună seara și bine ați venit! Salut, Mona! Discutăm despre modernizări, spuneam, și așa cum am aflat și din material, ultimele au fost făcute acum 3-4 ani. Avem mii de pacienți din vestul țării care se adresează unității de primiri urgențe. Cu toții știm că era nevoie de o astfel de extindere. Cam în 2 ani, ce ar trebui să vedem schimbat la unitatea de primiri urgențe? Va fi o schimbare radicală? N-aș spune neapărat radicală. Era o schimbare necesară, o gură de oxigen de care practic aveam nevoie ca să putem desfășura o activitate medicală corectă. Așa cum v-am spus și la conferința de presă de la Consiliul Județean, practic nu este o creștere mare la nivelul spațiului de asistență medicală propriu-zisă, ci vom reuși să luăm spații administrative care încă sunt la acest nivel, să le ducem în partea nouă care va fi construită și în felul ăsta să eliberăm spații care se află pe parter, pentru că, vă dați seama, nu puteam să ducem pacienții la etaj. Asta pentru că îl duci pe picioare, sau după care s-ar putea să lui trebuiască coborât cu targa. Și ăsta este motivul pentru care vom
eliberat toate spațiile acestea, ce mai aveam, birouri, registratură, arhivă și altele care se găseau acolo, și practic vom putea pune încă 5, chiar 6 posturi de lucru suplimentar. Asta înseamnă o creștere cu 25%. Eu am în acest moment în departament un număr de 24 de tărci. Pentru că noi nu avem paturi fizic, ci tărci cu care pacienții se pot plimba între spațiile, diversele zone ale unității și chiar în spital, la investigații și pe secție la internare. Vom putea să redefinim niște circuite care s-au dovedit a fi oarecum greoaie și făceam referire la circuitul pacienților care sunt triați. Există un ordin de ministru care face referire la triaj și care spune că după triaj, până la urmă, pacientul trebuie să rămână în raza vizuală a asistentului de triaj care a făcut procedura. Lucru care acum e oarecum greu de făcut. Practic trebuie să iasă periodic și să vadă dacă s-a întâmplat ceva. Sau dacă în sala de așteptare vin cazuri mai grave sau se schimbă starea de sănătate a unui da, om care așteaptă. Va fi mult mai prietenoasă primirea pacienților din perspectiva asta a spațiului, pentru că eu sper că din perspectiva personalului nu există astfel de probleme. Eu am insistat întotdeauna pe relația asta bună pe care s-o avem cu pacienții și cu aparținătorii lor. Și nu în ultimul rând este faptul că pacienții și aparținătorii au dreptul să stea într-un loc decent, nu să fie într-un spațiu supraaglomerat. Și dacă este să facem calculul, practic la cei 200 de pacienți pe care pe medie îi avem pe 24 de ore, dacă alocăm și câte un aparținător cel puțin la fiecare pacient, vă dați seama, sunt 400 de oameni care stau pe medie între 3 și 4 ore. Asta e perioada medie de staționare a pacienților în UPU. Cam 60% dintre ei staționează în jur de 4 ore. E o aglomerație fantastică. Acum încă a fost vară și oamenii au mai stat pe afară, dar când se va strica vremea, când vor veni condiții meteo nefavorabile, fără îndoială, toți vor sta înăuntru în sala de așteptare. Iar zona asta de primire, de recepție, de triaj, de sală de așteptare, e un spațiu comun care pacientul și aparținătorul, până la urmă, trebuie să simtă că e dorit, nu că... Niciodată intenția noastră nu a fost să creăm niște condiții neprielnice că poate pleacă. Cu siguranță aparținătorii își doresc să fie cât mai aproape de persoana care se află într-o situație dificilă. Medicii, pe de altă parte, trebuie să-și facă treaba. Și noi ne dorim câteodată să fie cât mai aproape, pentru că sunt, mai ales la pacienții care nu sunt conștienți sau care nu pot comunica, avem nevoie de lămuriri suplimentare din partea aparținătorilor. Toate lucrurile astea trebuie să se întâmple într-un spațiu decent. Credeți că din acest punct de vedere, că spuneați la un moment dat că se apropie vremea mai rea, o să fie mai frig afară, ați avea anumite probleme în ceea ce privește lucrările ce vor începe acolo, o să fie puțin problematic? Fără îndoială că va fi o perioadă mai grea, perioada asta a construcțiilor, dar am luat deja legătura cu cei care se ocupă de construcția respectivă, să găsim niște soluții, pentru că noi nu putem întrerupe activitatea în departament. Puteau fi făcute mai devreme sau ține de felul în care s-au derulat? Nu cred că aveam proiectul. Ce să facem mai devreme. Trebuie să le gândim în funcție și de nevoile constructorilor și de nevoile noastre și să găsim o soluție comună pentru ca lucrurile să se desfășoare și repede și să nu afecteze foarte mult fluxul actual al pacienților.
În momentul de față, dacă e să privim pe ansamblu unitatea de primiri urgențe a Spitalului Județean din Timișoara, partea aceasta de triaj e una dintre cele mai problematice situații? E un loc sensibil, pentru că acolo, dacă se supraaglomerează, există riscul să triezi greșit pacientul. Și dacă îl triezi în plus, nu e neapărat o problemă. Are acces mai rapid în spațiul de asistență medicală propriu-zisă. Dar dacă îl triezi în minus și nu interpretezi în mod corect informațiile pe care el ți le furnizează, există riscul să ții pacienți cu afecțiuni potențial amenințătoare de viață chiar în spațiul de așteptare, lucru pe care nu ne-l dorim. Fără avea un prea mare control asupra stării de sănătate. Exact. Spuneați la un moment dat că vorbim și despre o construcție nouă. Da, în construcția curtea spitalului, unde se va întâmpla? Construcția aceasta, extinderea, se va face către pista, actuala pistă de elicopter. Am discutat și cu colegii de la Inspectoratul General de Aviație. Nu va avea un impact asupra posibilității aterizării elicopterului din punctul ăsta de vedere. Poate pe perioada construcției, când elicopterul practic va putea ridica diverse obiecte care se află inerent pe orice șantier, vom schimba locul de aterizare, dar în rest nu vor fi neapărat probleme. Regimul de înălțime fiind practic parter plus un etaj, construcția va fi până la actuala limită a copertinei, dacă țineți minte cum... Și bănuiesc că timpul în care vi se anunță, de exemplu, un caz care vine cu un elicopter smurt și până când oamenii vor putea să mute anumite, nu știu, chestii rămase de la construcții... Asta vom putea stabili în funcție de stadiul lucrărilor, când poate se va face în partea cealaltă a spitalului unde mai există un punct de aterizare, poate vom utiliza aeroportul. Nu este neapărat, mai degrabă îngrijorarea mea este față de accesul pacienților care vin cu mijloace proprii sau care vin aduși cu ambulanța, pentru că ei reprezintă 99% dintre pacienții care ni se adresează. Iar prin numărul lor, sigur, noi va trebui să gândim pentru ei ca acest acces să fie facil pe perioada în care se desfășoară construcția. Nimic nu se poate însă fără... Până la urmă e un domeniu în care e foarte greu să prevezi până în cel mai mic amănunt ceea ce se va întâmpla. Dar măcar lucrurile pe care le putem prevedea, să existe găsim un plan B mereu. Da, o soluție pentru ele. Da, pentru că discutăm despre această renovare care nu implică doar medicii de acolo și felul în care se va desfășura activitatea de acum încolo. E vorba și despre proiecte semnate, despre contracte, despre finanțări importante. Îl avem la telefon pe președintele Consiliului Județean Timiș, domnul Călin Dobra. Bună seara, dacă ne auziți. Da, bună seara. Da, spuneți-ne cum stăm la capitolul pregătirii din punct de vedere al semnăturilor, al demarării lucrărilor. Înțeleg că avem deja o firmă. Știți, acum la noi de câte ori se vorbește despre o firmă care se ocupă de lucrări, toată lumea se teme de posibile contestații. Cum stăm din acest punct de vedere? Suntem asigurați că lucrurile vor merge conform planului în acești aproximativ 2 ani? Da, în primul rând, dați-mi voie să salut și invitatul dumneavoastră, pe domnul doctor Grecu. Și trebuie să vă spun că aici nu mai discutăm de contestații, discutăm doar de respectarea de vederea constructului a termenului de execuție. Pentru că noi astăzi am semnat contractul de lucrări pentru proiectare și execuție a acestui important proiect în domeniul sănătății. Termenul maxim de implementare a proiectului este de 24 de luni, 6 luni pentru proiectare și 18 luni pentru execuția propriu-zisă. Proiectul are o valoare importantă și banii vin și de la o finanțare a Uniunii Europene, vorbim și despre bugetul de stat, vorbim și despre bani care vin de la Consiliul Județean.
Cum s-au împărțit sumele? Valoarea proiectului, proiectare plus execuție, este de aproximativ 5.122.000 de lei. Acest proiect are o finanțare din fonduri europene de 50%. 48% din finanțare este asigurată de la bugetul de stat, 2% de la bugetul Consiliului Județean, iar cheltuielile eligibile, aproximativ 80.000 de lei, sunt plătate tot din bugetul Consiliului Județean. Consider că este un proiect important în domeniul sănătății. Un proiect care asigură în mare parte actul medical pe unitatea de primire urgențe, aici ținând cont că a mai fost modernizat în ultima perioadă, dar totuși, conform că Spitalul Județean are o activitate intensă din punct de vedere a unității de primire urgențe, prin acest proiect rezolvăm și nu numai modernizarea actualului spațiu, cât și extinderea, o construcție nouă în suprafață de 800 de metri pătrați, subsol, parter plus etaj. Da, mulțumim pentru toate aceste precizări, domnule Dobra. Această renovare, domnule Grecu, implică și personal mai mult? E nevoie de medici mai mulți, de asistenți? Cum stăm la acest capitol? Din fericire, ultimii ani au venit cu o ameliorare semnificativă din ceea ce privește resursa umană. Acum, medicii și asistenții, infirmierele, brancardierii sunt oarecum într-un număr, n-aș putea să spun neapărat îndestulător, dar pot asigura o asistență medicală de calitate. Nu va fi nevoie în perioada imediat următoare de o creștere a numărului de personal, ci doar o realocare pe spațiile respective. Avem și sprijinul pe care ne bazăm din partea colegilor care sunt medici rezidenți și care ne ajută în activitate. Nu sunt doar cei care sunt încadrați în Spitalul Județean la Unitatea de Primire Urgențe. Și în felul ăsta eu cred că vom putea deservi cu succes spațiul acesta care va fi mai generos. Per general, cum stăm? Dacă e foarte important atunci când discutăm despre situații de urgență, de comunicarea cât mai rapidă între partea de urgențe, între secții precum cea de anestezie și terapie intensivă, dacă e cazul, chirurgie și așa mai departe, cât de fluid este în momentul de față fluxul acesta al pacienților, legătura între ele. Da. Legătura pe care unitatea de primire urgență o are cu restul spitalului nu se va modifica. Deci, practic, tot accesul va fi facil la lifturi, este un acces facil către platforma de investigații, către radiologie, computer tomograf, către laboratorul clinic pentru a aduce probele de sânge pe care le recoltăm pacienților. Rezultatele oricum vin în sistem informatic și acolo nu avem neapărat o problemă. Deci, dar e loc de îmbunătățiri în acest sens? Și dacă da, ele țin de infrastructură sau de comunicarea între secții, cadre medicale și indiferent așa mai departe? Cât de bună ar fi infrastructura, dacă între oameni nu există comunicare, totul se rupe. Din fericire, și asta o spun întotdeauna, Spitalul Județean din Timișoara este binecuvântat cu oameni cu toți boi acasă, ca să mă exprim așa. Nu avem nici pe departe problemele care apar în alte structuri sanitare, în alte spitale. Chiar eu cred că din punctul ăsta de vedere, unitatea de primire urgențe a venit să completeze fericit și firesc activitatea medicală a Spitalului Județean, fără să nască fără să stârnească orgolii din partea celorlalte secții care existau deja. Pentru că, până la urmă, noi suntem secția care
a venit mai nou în spital, care s-a creat mai nou în spital, ca o necesitate pentru o bună asigurare a asistenței medicale pentru pacienți. Nu te puteai aștepta ca el, pacientul, să știe că este de cardiologie sau că este de gastroenterologie sau că este de chirurgie sau de ortopedie. Trebuia cineva să fie la parterul spitalului, să preia pacientul ăsta, să-l vadă ca un întreg și să-l investigheze și după aceea să decidă dacă este sau nu nevoie să rămână internat în spital, dacă are sau nu nevoie de consulturi de o altă specialitate decât cea de medicină de urgență. Până la urmă, partea asta de medicină de urgență și unitatea în sine cred că ar trebui privită ca, mai degrabă ca pe o degrevare de anumite probleme acelorate secții, pentru că altfel lucrurile se pot complica foarte repede. Da, fără îndoială, mai ales pentru colegii care... Nici de cum ca ceva în plus. Din fericire, la Spitalul Județean din Timișoara așa s-a întâmplat. Dar din nefericire nu se întâmplă peste tot. Peste așa. Tot. Așa este. Da, și atunci riscăm să ajungem în tot felul de situații în care, dar din păcate, astea... poate plăti pacientul. Așa este. Să ne bucurăm, zic, că nu se întâmplă la noi și să ne uităm înspre cum putem face lucrurile și mai bine. O sumă importantă din banii pe acest proiect vor merge și pe dotări. Ce înseamnă aceste dotări? Bun, acum o parte dintre dotări noi le avem deja dintr-un proiect al derulat de Ministerul Sănătății prin bani veniți de la Banca Mondială. Asta înseamnă că tot ce avem în momentul acesta, monitoare, defibrilatoare, electrocardiografe, ecografe, tărgi, toate lucrurile astea ne-au venit oarecum noi. Mai sunt lucruri care noi ni le-am dorit suplimentar și care au făcut până la urmă obiectul unor modificări în diversele ghiduri și protocoale. Vă dau exemplu, protocolul de resuscitare care recomandă utilizarea nu a forței fizice și a omului care să facă respectivele compresiuni toracice, ci există aparate care să facă compresiuni toracice. Asta e numai un exemplu. Sigur că... Se folosesc undeva la noi în țară aceste aparate? Și sau... noi l-am folosit o perioadă. Sunt mai multe tipuri. Am avut în uz primite 3 astfel de aparate în mod succesiv, ca să vedem care ni s-ar potrivi mai mult pentru nevoi. Ele se pot utiliza nu numai în spital, ci și în partea de prespital, unele teren, dintre ele pe teren, sigur, ceea ce practic îți deblochează un om care poate să facă altceva, să monitorizeze, să administreze medicație, să facă alte manevre. Mai cu seamă atunci când vorbim, nu știu, despre un accident, uite că e primul care îmi vine în minte, unde sunt mai multe victime și da, un medic n-are cum să se ocupe de tot. Transportul pacientului cu manevre de resuscitare în curs către spital, fără ca asta să contravină legislației în vigoare, pentru că legislația spune că în momentul în care ambulanța se deplasează, tot personalul și pacientul trebuie să fie fixat pe scaun în centuri pentru siguranța propria personalului și a pacientului. Ori în situația asta poți pune un aparat să facă aceste compresiuni toracice. Deci foarte importantă dotarea, așa cum o vedem noi în ceea ce privește unitatea în sine, secția de urgențe, dar la fel de important e și ce se întâmplă pe teren. Sigur, deci ai partea de prespital și partea de spital, dar în partea de spital astea sunt lucruri care nu pot merge în paralel. Dacă în ultimii 4-5 ani am reușit să ne punem la punct cu partea de resursă umană, a venit apoi partea aceasta de dotare. Iată acum vine și partea de spațiu. Lucrurile astea toate trebuie să meargă convergent, trebuie să meargă în aceeași direcție. Degeaba le-ai avea pe primele două dacă ți-ai desfășura activitatea într-un spațiu de, eu știu, 150 de metri pătrați. Nu ai unde să pui toate monitoarele astea, unde să îți desfășori și unde personalul, despre
a cărui profesionalism am mai discutat nu numai în emisiunea dumneavoastră, în care personalul să-și poată pune în valoare cunoștințele pe care le are, să poată face pentru pacient lucrurile pe care trebuie să le facă, în conformitate cu toate ghidurile și protocoalele europene pe care, nu mă sfie să vă spun, le respectăm. Nu avem, cred, vreo problemă în a asigura asistența medicală de urgență la nivelul la care ghidurile și protocoalele actuale le impun. Apropo de aceste ghiduri și protocoale care spuneați se mai schimbă, apar situații noi, apare tehnică nouă, apar noi tipuri de a manevra pacientul. E suficient să ne uităm în zona acordării primului ajutor, spunea și noastră și în emisiunile anterioare, felul în care se fac acele presiuni toracice s-a schimbat. Dacă e să ne uităm la aceste schimbări și la ciclicitatea lor, în ce măsură reușim, și hai să ne referim la nivel de țară, pentru că spuneați, suntem un caz fericit aici la Timișoara, dar la nivel de țară, în ce măsură reușim să ținem pasul cu noutățile, dacă vreți, în domeniul urgențelor? Acum, eu cred că dacă discutăm despre spitalele din centrele universitare, nu există o diferență între... Adică ajunge în urgențe în București, Timișoara sau Iași, nu e foarte diferit de a fi într-o urgență în Berlin oriunde sau... În... Nu știu, lumea asta. Viena. Oriunde. Deci chiar nu există diferențe din perspectiva asta. Sigur că informația ajunge câteodată mai greu în spitalele de nivel 2, 3, unde unele chiar nu au organizate așa cum trebuie structurile de primiri urgențe. Există încă o lipsă mare de personal la nivelul structurilor de primiri urgențe din țară, mai ales în spitalele municipale, orășenești. Care au avut o sortă foarte tumultoasă, ba desființate, ba reînființate, ba le-am vrut, ba nu le-am vrut, și astfel că, uite, iarăși ajungem la partea asta cu aglomerarea urgențelor, foarte multe cazuri care vin... Da, dar undeva oamenii mici trebuie să se adreseze. O poartă în sistemul de sănătate trebuie să rămână deschisă pentru oameni. Unde oamenii să găsească totuși o față prietenoasă și un om care știe ce să facă. Din păcate, și asta este până la urmă soluția rezolvării sau ameliorării supraaglomerării unităților de primiri urgențe. Să deschidem mai multe porți ale sistemului în care oamenii să se poată adresa. Știți că de foarte multe ori când se discută despre felul în care arată spitalele sau ar trebui să arate spitalele de la noi, și avem și în Timișoara, din păcate, destul de multe cazuri, îmi vine în minte, de exemplu, spitalul de copii, unde era veșnica problema spațiilor, dar nu e singurul, municipalul are aceleași probleme cu spații răsfirate. Dacă e să ne gândim la cum ne-am dorit să arătăm peste 10, peste 20 de ani, credeți că în momentul de față sau în anii viitori e suficient să se meargă cu astfel de proiecte de renovări, fie că sunt odată la 2-3 ani, la un an, la 4 ani și mai departe, sau trebuie să ne gândim la un moment dat în perspectivă și la a crea de la zero ceva din acest punct de vedere în domeniul urgențelor? Răspunsul e evident, sigur că trebuie, întotdeauna trebuie să te gândești la următorul pas pe care îl vei face. Și din perspectiva asta pot să vă spun că există deja proiect tot pe fonduri de la Banca Mondială care ar viza o unitate de primiri urgențe nouă, dar una este să fie la nivel de studiu de fezabilitate și până când ajunge în stadiul în care vei putea primi pacientul efectiv acolo, va trece timp. Nu poți să stai să aștepți ca lucrurile să se întâmple în salturi atât de mari. Trebuie să evoluezi continuu atunci când ai posibilitatea, când ai oportunitatea să faci
două degete în plus, doi pași în față, să-i faci, să nu-ți fie frică, nici frică, nici lene să faci. O investiție se justifică mereu în sănătate. Nu putem să așteptăm acel nou extraordinar și până una alta ce ne facem cu boala care nici nu așteaptă, nici nu stă la coadă și nici nu ne promite că o să vină atunci când vom avea cele mai moderne spitale. Așa. De asta și v-am spus că această extindere și modernizare reprezintă o adevărată gură de oxigen pentru noi. Un pas înainte și abia așteptăm să vedem cum o să arate la final, dar sunt convinsă că până atunci o să ne mai întâlnim și o să povestim pe parcurs, să vedem cum merg lucrurile și cum se schimbă la față unitatea de primiri urgențe de la Timișoara. Mulțumesc mult pentru participarea în emisiune. Vă mulțumesc. Noi mergem mai departe. Și până a discutat despre cum se schimbă la față sau cum ar putea să se schimbe la față și Gara de Nord, de exemplu, haideți să ne mai ocupăm și de lucruri care ne fac plăcere sau ne răsfață papilele gustative, pentru că am avut o astfel de experiență în weekend la Timișoara, la PAS anumit, un festival care vorbește despre arta gastronomică, despre felul în care mâncăm, ce mâncăm și cum asta poate deveni o artă. Vedem materialul și apoi revenim. În cele trei zile de festival, vizitatorii au luat la pas Parcul Rozelor și s-au oprit la standurile unde produsele s-au dovedit mai tentante. Pâine cu untură. Zacuscă de vinete și pită cu untură. Și acolo ce aveți în pungă? Vișli de la Fumeria și o bucată de cârnaț afumat. Cum este brânza? E bună? Da. E bună, da, e bună brânza. Nu m-am hotărât să iau caș sau brânză sărată. Au contat și calitățile de marketing ale producătorilor. Pentru aperitiv facem pită cu untură, ceapă roșie, neapărat pizza românului. Iar de mâncare, ca și fel principal, avem așa. Avem varză cu patru feluri de carne, varză cu ciolan, cârnaț, pulpă, kaiser. Avem un paprikaș de cartof puțin picant și la sfârșit o să frigem niște cârnați proaspăt în untură cu cartof natur și mușdăi de usturoi. Avem vișni tradițional din oaie și porc, cârnați de porc, salam cu șuncă și salam de vită și porc, produse în carmangeria proprie din Simeria, tradiționale, fără chimicale, fără aditiv, cel mai important. Avem zacuscă, 11 sortimente, avem ciuperci marinate, mai multe specii, noi avem răchie de la Armeniș, mălai cu brânză și mărar de la Armeniș și acum punem pâine cu tocană de ciuperci și tocană de legume, fără contracost. De gust, noi vrem să promovăm zona turistică Armeniș, unde e măgura zimbrilor, avem zimbri din 2014 și vrem să promovăm zona. Nu au lipsit nici atelierele culinare, cum este cel de făcut celebra pâine în țăst a gospodinelor din Margina. Când termin de frământat, aprind focul la țăst, până focul arde, aluatul se dospește, când e aproape trecut focul, pun pita pe pleu și când e numai jar, o pun la cop. Înainte de a mânca, unii vizitatori au putut să amestece în ceaune. Obișnuiți cu efortul, au fost și voluntarii prezenți la eveniment. Ați venit să mâncați sau să munciți? Suntem voluntari. Sunteți voluntari? Da. Și am venit să ajutăm la ce trebuie și avem foarte mult de făcut. În mod special suntem cu colectarea selectivă a gunoiului, dar și distribuire de mere, fructe, ciocolată. Și suntem cu 77 de elevi dornici să se implice. Festivalul La Pas a desfășurat cu sprijinul Consiliului Județean Timiș și al Primăriei Timișoara prin intermediul programului Timișoara Capitală Europeană a Culturii 2021. Da, un festival care a fost numai bun de vizitat, dar ce te faci dacă nu ești din Timișoara și ce te faci dacă vii, de exemplu, cu trenul în Timișoara? Acolo s-ar putea să avem o problemă. Știți că despre Gara de Nord s-a discutat foarte mult, despre cum arată, despre faptul că nu ne place cum arată, despre cum ar trebui să arate, se discută în continuare foarte mult. Despre asta o să discutăm și noi în minutele ce urmează. Alături de noi se află domnul Drăgan Dragomir, este arhitect și președinte al Ordinului Arhitecților din România, filiala Timiș. Bună seara! Bine ați venit! Gara de Nord, acest etern subiect al Timișoarei și nu numai. Atunci când spui Gara de Nord, cred că orice locuitor al orașului și nu numai, și cei care au mai fost în vizită pe aici, n-are o imagine tocmai plăcută în fața ochilor. Aș continua cumva reportajul pe care l-ați prezentat adineori, că bineînțeles e vorba de
de spiritul locului până la urmă, ce te lovește în momentul în care calci prima dată în gară. Acum asta e un lucru ce... Îți cam omoară spiritul orice atunci când calci prima dată în gară, din păcate. Mă gândeam cumva la o introducere poate un pic mai sarcastică legată de micul și berea tradițională de pe peronul gării, de fapt nu de pe peron din față, dar mi-am adus aminte că prin intermediul unui coleg mai obișnuit cu ale bucătăritului, am reușit să ajung inclusiv acolo și am gustat micii, care într-adevăr nu sunt răi neapărat, dar mi-am aminte, asta a fost undeva prin 2007-2008 și mă gândeam în momentul ăsta că, de fapt, nu e un lucru rău că sunt anumite lucruri care se întâmplă acolo, apropo de servicii. Problema e, până la urmă, o problemă generală pe care o avem, zic eu, la nivel național, calitatea serviciilor pe care le oferim și cui te adresezi cu serviciile la care fac referire. Ăsta e un lucru ce poate fi un bun început, apropo de discuția din seara asta, respectiv ce înseamnă o schimbare la față atât pentru serviciile pe care le prestăm, cât și pentru locul unde desfășurăm acțiunea asta. Și până la urmă e la fel de important nu doar a discuta despre faptul că trebuie renovată gara aceasta, ci la fel de important este să discutăm și despre ce ne-am dorit noi de la ea. În acest sens, recent Ordinul Arhitecților din România, filiala Timiș, a emis un, cum se spune, comunicat de presă, semnal de alarmă, inițiativă. Semnal de alarmă e un pic mult spus. Așa, a apărut în presă și la capitolul acesta. Ideea este că grupul acesta de arhitecți vin și spun acum e nevoie de organizarea unui concurs pentru renovarea gării. Despre renovarea gării vorbim de foarte multă vreme. Haideți să le explicăm puțin oamenilor de ce vedeți necesar acest concurs și ce ar trebui să însemne el. Înainte de a ajunge la a înțelege un pic ce înseamnă un concurs și care sunt beneficiile pe care un concurs le aduce, trebuie un pic explicat că Ordinul Arhitecților, practic asociația profesională, ce la nivel național încearcă să apere un pic atât interesele Breslei, cât mai ales lucru nespus cumva, dar subînțeles și mergând mai departe, probabil ignorat de multă lume, este cumva un rol nespus prin care noi încercăm să garantăm calitatea unui anumit fond construit. Prin fond construit putem înțelege de la construcție, de la locuințele simple, inclusiv ce înseamnă spațiu public prin intermediul colegilor arhitecți urbaniști până la urmă, respectiv prin studiile urbanistice care stau la baza oricărei dezvoltări urbane de calitate, dacă vreți. Acum, noi ca și mandat, noi am avut câteva schimbări în cadrul Ordinului, pentru că și la noi lucrurile se schimbă odată la 4 ani. Una dintre dorințele de mandat a fost o prezență un pic mai puternică în spațiu public, din cauza cumva... A simțit că lucrurile au scăpat puțin de sub control la capitolul înfățișare a orașului? Să trec pe partea asta, unde lucrurile astea se dezvoltă treptat și cumva e o constantă pe care o avem și care, din păcate, ne-am obișnuit cu ea. Până a ajunge la o conștientiza și a vedea exact ce înseamnă calibru și impactul pe care îl are schimbarea asta, pe care noi o tolerăm, în primul rând, trebuie să înțelegem rând pe rând ce înseamnă sau de la cine putem să acceptăm niște sfaturi. Pentru că, știm cu toții așa, un pic balcanic cum suntem, sfaturi știe să dea toată lumea și toată de obicei... Toată lumea se pricepe la politică, fotbal și mai nou la orice nevoie. Și lăsați-mă să vă spun că toată lumea se pricepe și la arhitect. Și la arhitectură, din câte mai am nou, învățat adevărat. În prisma profesională. Cumva rolul nostru și cumva rolul asumat, dar pe care încercăm să-l facem un pic mai vizibil, este să ieșim un pic în spațiu public pentru a conștientiza opinia publică de ce înseamnă, sau mai degrabă de existența unui ordin al arhitecților, care nu înseamnă neapărat o dovadă pe care o iei pentru când îți faci tu o căsuță, respectiv, sunt ăștia care ne... rezolvă niște desene frumoase sau care și cam nu atât. Ne lasă să ne punem nu știu ce exact, culoare pe fațadă, termopanul pe stânga, jos și așa mai departe. Se transpun între noi și visul nostru de, mă rog, ce dorim noi să realizăm, ce am văzut pe dincolo și vrem să aducem și el e primul care ne spune, domnule, aia nu se poate. Ideea că e un pic mai mult în spatele unui arhitect, e un pic mai mult în spatele ordinului profesional pe care îl avem format. Și cumva prin noua
atitudine pe care o avem față de ce înseamnă spațiu public cumva în care intervenim și atenționăm. Încercăm să ne facem simțită prezența cumva, dacă doriți, ca, nu să zic protector, că sună așa foarte mărinimos, dar îmi permit să spun pe o parte de a atenționa asupra potențialelor direcții greșite sau putem să punctăm niște eventuale eșecuri când noi le simțim cumva prin prisma experienței profesionale și a cunoștințelor pe care le avem. Teoretic, practic, noi suntem cei specializați pe lucru asta și cumva suntem cei în măsură să spunem lucrurilor pe nume când ceva nu funcționează corect sau funcționează într-o direcție greșită. Atunci, ne permitem să atenționăm. Atunci când se discută despre felul în care arată sau felul în care se dorește a se renova o clădire, cazul Gării de Nord în cazul nostru, și exemplele pot continua de la orice ne atinge în acest oraș până la urmă, mai e loc de discuția legată de gust? Și dacă da, e gustul cui aici? Gusturile, bineînțeles, nu se discută și noi nu contestăm soluțiile pe care lumea le alege, factorii de decizie. În schimb, ne permitem să oferim alternative sau să atragem atenția asupra problemelor de care poate chiar cei care iau deciziile se plâng, respectiv faptul că soluțiile nu sunt acceptate, faptul că soluțiile poate nu sunt cele mai eficiente, faptul că în 2-3 ani calitatea lucrării se descoperă că este doar una de fațadă și apar deja defectele, faptul că nu sunt folosite materiale de calitate, faptul că social nu funcționează și nu este neapărat un lucru dorit, respectiv este contestat chiar de către cei care utilizează atât ca funcțiune, poate inclusiv ca și soluție, de ce nu, ca schemă funcțională. Deci esteticul de obicei vine ultimul și nu e neapărat, deci asta cumva e un lucru care contează și nu contează, e subiectiv. Mai cu seamă atunci când discutăm despre anumite valori comune ale unui oraș? Există valorile de patrimoniu, bineînțeles, și aici discutăm odată de patrimoniu istoric pe care noi îl avem și e foarte bogat, pentru că suntem unul dintre orașele cu patrimoniu istoric mare, ca și număr de clădiri monument, pe care, bineînțeles, e datoria noastră să le protejăm, să le prezervăm, pentru că țin de identitatea locului și țin cumva de valoarea pe care noi, în mod normal, e o valoare cumva, e o resursă inepuizabilă, dacă vreți, care merită exploatată. Deci asta e valoarea, una dintre ele pe care putem să le exploatăm în a atrage. În același timp, dacă e să luăm aceste valori de patrimoniu, putem merge mai departe inclusiv pe valori a clădirilor iconice care sunt deja întipărite în ce înseamnă conștiința locuitorului. În cazul nostru și subiectul discutei, Gara de Nord este un obiect, că ne place, că nu ne place cum este, știm cu toții istoria lui, mă rog, terminată în 1899, a suferit câteva schimbări, a suferit bombardamente, a avut vreo 2-3 variante și a rămas în anii 70 construită în forma actuală, contemporană la vremea respectivă, din păcate un pic ponosită, depășită poate, dar nu fără valoare, dar este în conștiința noastră așa cum arată. Dacă e să ne gândim la Gara de Nord ca proiect, aș putea spune mereu în facere de niște ani buni încoace, se discută foarte mult despre nevoia de a moderniza, de a schimba la față Gara de Nord. Care credeți că este motivul pentru care lucrurile se tărăgânează de atâta vreme? Pentru că sunt ani buni în care discutăm despre acest lucru. E lipsa investițiilor? E lipsa de viziune? Sau e lipsa de a se pune cap la cap lucrurile și de a se înțelege oamenii unii cu ce, de a asculta opinii? În primul rând. Cu siguranță sunt probabil multe discuții de culise în care dacă aș intra probabil nu aș face decât să speculez, dar sunt și lucrurile evidente cumva legate de mici contradicții în termene, de altfel mai avem și acum o mică problemă pe care și noi încercăm să o rezolvăm la nivelul nostru, încercăm să propunem soluții sau să intrăm în discuții cu membrii, cu factorii de decizie din administrativ. Apropo de factorii de decizie, deci v-aș ruga să ne oprim puțin aici, da. Pentru că la telefon alături de noi este domnul Dan Diaconu, viceprimarul Timișoarei. Bună seara! Bună seara! Bună seara!
V-aș întreba și pe dumneavoastră același lucru. Din perspectiva factorului de decizie, dacă vreți, unde vedeți să fie problema în momentul de față pentru care proiectul acesta cu renovarea gării de nord nu a mai ajuns la final? E vorba de bani? E vorba de divergențe de opinie? Ce e la mijloc acolo? Eu am urmărit istoria reabilitării gării de nord de o perioadă. Practic, ceea ce știu eu că s-a întâmplat a fost că la începutul anilor 2000 reabilitarea completă și modernizarea gării era cuprinsă într-un proiect finanțat printr-un credit al unei bănci europene, dacă nu mă înșel. Pe care l-am și pierdut la un moment dat. Pe care l-am pierdut, din păcate, apoi câțiva mulți ani a stat în tribunalele internaționale pentru desfăgubirea prestate, din ce știu eu, cel puțin proiectanților, constructorilor. Și ca atare s-a pierdut acel tren al reabilitării gărilor din... Da, se pare că s-a întrerupt legătura, dar o să revină colegii mei de îndată ce este posibil, o să revenim cu telefonul. Pomenea și domnul viceprimar, că am avut parte și de finanțări, le-am pierdut pentru că nu ne-am mișcat la timp, pentru că n-am avut proiecte coerente. Din păcate, zic eu, asta e o boală națională. Sau pentru că gara asta de nord, de fapt, e a tuturor și a nimănui. Este gara orașului și până la urmă, indiferent de cine ține, cred că e un pic datoria fiecăruia să se autosesizeze dacă ceva se poate întâmpla sau nu. Adică dacă poarta casei mele ține de altcineva, eu nu pot să mă plâng că nu-mi calcă nimeni în casă din cauza porții care nu arată cel mai strălucit. Încerc eu să fac diligențele necesare pentru a mă asigura că poarta aia arată ok și devine una atractivă pentru cine îmi calcă sau vrea să îmi calce casa, mai ales în contextul care se apropie. În contextul 2021, da, îl avem din nou la telefon pe domnul Dan Diaconu. Spuneați la un moment dat că lucrurile s-au pierdut așa puțin în negură de la acea finanțare pierdută. Au tot trenat apoi proiectele. Găsim și un motiv pentru asta? Nu știu dacă există un motiv sau nu și auzeam ultimele cuvinte și absolut de acord. Da, Gara de Nord e o poartă a orașului și administrația locală nu poate sta fără să acționeze din punctul de vedere și a acționat din multe puncte de vedere. Au fost inclusiv foarte multe amenzi date pe CFR pentru starea gării, pentru starea pasajului, pentru starea multora dintre zonele din acea parte. Sigur că pentru o parte dintre ele s-au făcut operațiuni de igienizare, efectiv că doar de igienizare putem vorbi. Acum însă eu sunt absolut de acord că da, pentru o clădire de tipul unei gări, a unui oraș mare, concursul de arhitectură ar trebui să fie cu siguranță soluția, o soluție pe care de altfel, după cum știți, am adoptat-o și noi mai nou, de adevărat, ca primărie. Însă nu știu dacă acum mai este posibil lucru. Pentru că nu mai avem timp acesta. Până în 2021? Sau? Pentru că eu din ce am înțeles și din ceea ce mi-a fost prezentat de către CFR, s-a ratat acum o licitație de execuție, ceea ce înseamnă că proiectarea a fost deja realizată. Mi-e foarte greu să cred pentru o instituție de stat, chiar dacă e o companie de stat, că va putea fi reluat un proces de proiectare dacă proiectarea a fost deja realizată de către cineva. Cred că poți merge acum pe la concursul de arhitectură, care altfel e, cred și eu, cea mai bună soluție și legitimă și care ar fi putut aduce transformări, cred, spectaculoase pentru această clădire iconică, de altfel, așa cum
cum ne-a invitat dumneavoastră pentru oraș. Municipalitatea are în momentul de față o viziune în ceea ce privește felul în care ar trebui să arate gara de nord din Timișoara și viziunea asta poate fi transpusă cumva într-un proiect, într-o colaborare cu CFR, cu instituții, cu accesări de fonduri și așa mai departe? Am făcut la un moment dat o astfel de propunere. Poate e mult spus viziune, dar am încercat să facem o propunere împreună cu specialiști, pe mai înșel la momentul respectiv la Universitatea din Milano, despre cum ar trebui să fie gara, nu doar din de vedere estetic sau arhitectural, ci și cum ar trebui să fie funcțional și cum ar trebui să lege ea de, în primul rând, de rețeaua de transport în comun din Timișoara, dar și de alte elemente. Era vorba de trecerea în subteran a conexiunii cu transportul public local și sigur de o altă formă de amenajare a gării la suprafață. Să, aceste lucruri nu sunt momentan, ne putem să facem propuneri, mai departe sigur că ele pot fi acceptate sau pot să nu fie acceptate de către factorii de decizie naționale, așa cum trecerea, de exemplu, a liniilor de tren subteran, un lucru care putea fi extraordinar pentru oraș și pentru CFR, finanțabil de fonduri europene, din păcate n-a primit un răspuns pozitiv, deși am comandat chiar noi studiul de prefezabilitate. Noi vom tot încerca și dacă putem să facem împreună cu AREU, ar fi cu atât mai bine să presăm pentru o gară a secolului nostru în Timișoara. Dar e un proiect ce depășește puterile locale, să spunem că vorbim de administrație, CFR, depindem de ce se întâmplă la nivelul ministerelor, bineînțeles. Da, pentru că nu ai cum. E pur și simplu, nu e o competență care aparține autorităților locale. Ceea ce putem să facem noi sunt, planuri, propuneri, să încercăm să insistăm cât mai mulți specialiști care să spună cum ar trebui să se întâmple aceste lucruri, dar altfel decizia nu va fi, cel puțin în această formă, nu fi la nivelul de... Da, lucru complicat când e vorba de bani, cred că s-a întrerupt legătura, nu ne auzim foarte bine, când e vorba de bani ajunge mereu la București, ajunge mereu la nivelul ministerelor și la ce anume primim sau nu primim. Zic și eu, pot fi fondurile europene o soluție în acest sens? Cu siguranță fondurile pot fi. Problema este mulțumim, să reușim domnului viceprimar, mă scuzați că v-am întrerupt. Fondurile pot fi atâta timp cât reușim să le accesăm. Din câte am înțeles, avem o rată extrem de mică de accesibilitate, fiind în contact și cu cei de la ADR și discutând inclusiv cu consultanți pe care mai avem noi pe proiectele proprii. Sunt foarte mulți bani pe care noi nu i-am luat. Acum, revenind la partea cu ministerul, ministerul cu siguranță are cumva... pleacă urechea la lucrurile care se întâmplă și cumva mă bucură să văd exact imaginile pe care le-ați arătat, pentru că înăuntru, în clădirea gării, ceea ce se vede, partea de instalație cu globurile iluminate, este o instalație făcută de OAR Timiș, din nou a fost un concurs, și astea au fost la fel ca și proiectul Trendsite pe care l-am propus celor de la 2021 și am reușit să obținem o finanțare de la guvern. Sunt câteva dintre intervențiile pe care noi le-am avut în gară, din nou împreună cu cei care dețin spațiul, pentru a arăta că spațiile astea pot să devină altceva. Adică trebuie să acceptăm faptul că gara a trecut printr-o, dacă vreți, o dezbrăcare de ce înseamnă haina de muncitor, asta fără să lovesc în nimeni. Deci s-a renunțat la ce înseamnă tranzitul de marfă, s-a renunțat la vagoanele de marfă, toate astea sunt împinse spre exterior și noi în momentul ăsta am rămas cumva blocați cu gara
într-o gară ce nu știm exact unde vrem să o ducem, deși toate direcțiile, și cum bine a menționat domnul Diaconu, sunt câteva exemple extraordinare dincolo, inclusiv Milano, fără să mai zicem de Viena, fără să mai zicem de King's Cross din Londra, unde gările, odată ce s-a eliminat partea tehnică din jurul lor și transfer marfă, s-au trezit dintr-o dată cu un surplus de spațiu, mă rog, și administrativul, cu un surplus de spațiu care automat a fost dat serviciilor sau locuirii, respectiv gara în sine a devenit un punct nodal, dacă vreți, de trafic persoane, tranzit, pentru ce înseamnă navetiștii din suburbie. La noi asta e o cultură care în continuare e văzută un pic impropriu și lumea preferă să vină cu mașina, ceea ce, lăsând la o parte poluarea pe care o provoacă și lărgirea poate drumurilor. Poate și cauza condițiilor și sunt convinsă că omul ar folosi mai degrabă trenul dacă acesta ar arăta civilizat, ar merge mai repede decât merge un om normal pe picioare dintr-un punct A într-un punct B. Și n-ar fi tot soiul de amintiți-vă cum e iarna cu întârzierile acelea de înspre 24 de ore. Chiar discutam cu niște colegi urbaniști înainte de a ajunge aici și Timișul se numără printre județele care au o infrastructură de cale ferată impecabilă, deci se poate ajunge oriunde. Tot ce trebuie îi să ai poința de a pune cap la cap sistemul ăsta de trafic și să-l încurajezi. Deci să arăți că ajungi mai repede, să arăți că ajungi în niște condiții mult mai decente și să arăți că dacă ajungi, ajungi într-un punct de unde ești așteptat rapid cu un transport public eficient, rapid și pe care poți să contezi. Deci astea sunt niște lucruri de bază dacă vrem să dezvoltăm un pic ce înseamnă latura asta de dezvoltare periurbană pe care Timișoara și-o dorește ca zonă, mă rog, cunoscutele zone metropolitane, dar nu numai. Deci ai inclusiv orașele de lângă de unde poți să ajungă la fel de repede la muncă. Toate astea au ca nod, da? Punct internodal, dacă vreți, au gara. Gara normal ar trebui să devină un loc de servicii, un minimal, voi spune, pentru că asta e terminologia dincolo. Un loc viu al un loc de tranzit și în care poți să oprești când ai terminat lucrul, într-adevăr, cum se întâmplă și în Londra, unde toată lumea oprește, bea o bere, bea o cafea înainte să ajungă acasă. Da? Fără să te temi că ei, eu știu ce... bacterii sau calitatea totul, serviciilor. Din nou, revenind la niște servicii de calitate, revenind la un spațiu bine pus la punct, revenind la o temă pe care tu o pui în aplicare propriu și cu materialele de calitate și cu garanția că va deservi cum trebuie niște cerințe pe care le analizezi în prealabil. Pentru asta e nevoie de viziune și de viziune pe termen lung. E o expresie care îmi place la nebunie, asta cu strategia pe termen lung. Ideea e că noi nu mai avem foarte mult timp până în 2021. Ce vedeți posibil a se face până atunci? Pentru că eu una mă gândesc îngrozită la cum se vor schimba fețele vizitatorilor orașului Timișoara, capitală culturală europeană, dacă vor poposi în ceea ce am văzut noi mai devreme în imagini. Cumva asta e încă unul dintre factorii care ne împinge înainte în a lua atitudine pentru lucrurile sau față de lucrurile care noi considerăm că nu sunt neapărat pe direcția bună, ținând cont atât de ce înseamnă cumva marele noroc, mă refer la faptul că am fost aleși câștigător pentru capitală culturală și într-adevăr avem potențialul, un potențial care, pe lângă care noi trecem și pur și simplu ne-am obișnuit cu el. Dar nu există să obții aprecierea și să ai valuri peste valuri de turiști care să-ți dezvolte un circuit intern și un cash flow care să te facă să te dezvolți și să ajungi atractiv, fără să te implici un pic și fără să-ți asumi niște sarcini. Ați asumat niște sarcini înseamnă efectiv să zici, da, nu, trebuie făcută povestea asta, dar o facem și ideea e să ne asumăm că dacă vrei să-ți iese bine, trebuie să o gândești de altfel cum ne place să spunem de 10 ori și să o facem odată, chiar dacă e vorba de o amenajare simplă de fațadă. De asumat chestiunea asta la nivel de țară, apropo de ce discutam până acum, până la urmă gările, nodurile acestea de intrare în orașe nu sunt ale Timișoarei în cazul nostru, sunt ale României și aici ne izbim, din păcate, de o abordare ușor eronată, adică proiecte de renovare a gării au mai picat prin vot al aleșilor noștri. Aici sunt lucruri. Și din păcate lucrurile astea nu...
Din păcate aici apare într-adevăr conflictual, cumva o altă atitudine, ce noi o găsim cumva foarte destructivă. Apropo de a bloca pentru a nu face el și poate reușim să facem noi, și astea sunt niște lucruri care sunt cumva speculative, dar ne-am lovit prea des de ele. Din punctul nostru de vedere, când există proiecte care strategic vorbind sunt cruciale în a atinge țintele astea pe care noi le avem, din punct de vedere cultural în primul rând, dar care înseamnă destul de multe investiții de infrastructură, infrastructură care trebuie să fie la nivelul așteptărilor celor care vor veni, atunci treci peste animozități și îți strângi mâna și cumva te implici și tu, chiar dacă nu e la tine, revenind la gara nu ține de administrația locală, că e vorba de primărie, că e vorba de... Da, dar poți să faci niște diligențe și poți să te implici un pic, pentru că asta îți va atrage și ție investitori, asta îți va atrage și ție un pic de prestij din punct de vedere imagistic și din punct de vedere cultural, pentru că despre asta este vorba până la urmă și trebuie să atragi. Deci este o poartă implicit și poarta aia trebuie să arate bine. Da, variante sunt multe, stat implicat ori nu, autorități locale, sprijin privat, fonduri europene, uite așa plutesc toate deasupra capetelor noastre. Important e să găsim soluția cea mai bună și cea mai rapidă, pentru că, repet, 2019 este, putem să nu-l mai luăm în calcul și o să ne trezim. Baza este într-adevăr foarte important să știi unde vrei să ajungi și ce vrei să faci. Și asta, în mod normal, pornesc de la o analiză clară, consistentă pe obiect, înainte să începi să intervii. Ori, asta se face de obicei public și, bineînțeles, revin la ideea de concurs, care, în primul rând, îți asigură și o transparență și îți garantează cel puțin calitatea produsului de arhitectură. Îți garantează cumva că va avea șansele cele mai mari de reușită. În momentul în care lucrurile se întâmplă un pic heirupistic, poate nu sunt cele mai fericite și nu pot să asigur neapărat că e un lucru bun. Bun, ce e bine e că totuși sunt niște lucrări cumva, pentru că îți și lucruri bune până la urmă, noi nu am contestat soluția, e bine și felicităm până la urmă CFR-ul și partea de Ministerul Transporturilor că investesc în lucrul ăsta. Acum, felul în care e făcut poate fi important e să învățăm să nu ne mai oprim la lucrurile făcute la 80%, 90% și așa mai departe, că mai avem noi niște exemple tot pe aici prin zonă, dar zic să nu mai ajungem și acolo, că nu mai isprăvim. Mulțumesc pentru precizările aduse. Și tot despre ce ne dorim și unde ne dorim mai cu seamă să ajungem, se discută zilele acestea și la Bruxelles, de astăzi și până în 10 octombrie, se discută acolo despre orașe și despre regiuni. Este o manifestare ajunsă la cea de-a 17-a ediție, dacă nu mă înșel. Sunt mii de participanți în fiecare an. Anul acesta, regiunile și orașele, tema este regiunile și orașele pilonii ai viitorului Uniunii Europene. Despre viitor și despre cum am putea arăta și noi ca ceilalți, o să ne vorbească și colega noastră Diana Bogea, care se află la Bruxelles în momentul de față, a participat la aceste întâlniri și ne poate spune ce se întâmplă acolo, cine cu cine discută. Bună seara, Diana, dacă ne auzi. Bună seara, bună seara, Ramona, bună seara, domnilor și domnilor. Ascultam înainte discuția voastră din platou și ascultam cuvinte cheie precum fonduri europene, dezvoltare regională, autorități locale. Ei bine, exact despre asta este vorba și la evenimentul de la Bruxelles. Astăzi a început Săptămâna Europeană a Orașelor și a Regiunilor, un eveniment anual care durează 4 zile și care aduce împreună politicieni, factori de decizie de nivel european, național, regional, local, specialiști, cercetători și jurnaliști, și toți acești oameni discută despre implementarea politicii de coeziune și despre felul în care regiunile și orașele de pe întreg cuprinsul Europei, prin dezvoltarea la nivel local, înseamnă de fapt o Europă dezvoltată și bine guvernată. Evenimentul, spuneai și tu, are loc de niște ani buni, mai precis din 2003, și a fost inițiat de Comitetul European al Regiunilor, căruia i s-a alăturat în anul următor și Directoratul General pentru Politici Regionale din cadrul Comisiei Europene. Iar de atunci, an de an, s-a dezvoltat o adevărată platformă de interconexiune pentru experți în dezvoltare locală și regională. Bunele practici în dezvoltare economică, cooperarea transfrontalieră, incluziunea socială, parteneriatele public-private, cercetarea și inovarea sunt doar câteva dintre punctele cheie ale discuțiilor de aici. Despre ediția de anul acesta, desfășurată așadar între 7 și 10 octombrie,
domnul Karl-Heinz Lambert, președintele Comitetului European al Regiunilor, spune că se întâmplă într-un moment cheie, este aproape de final ciclul de 5 ani pentru membrii aleși ai Comitetului European al Regiunilor. Avem deja un nou Parlament European și suntem pe cale să avem în curând și o Comisie Europeană completă. Și e un moment în care teme precum bugetul Uniunii Europene, Brexit, schimbările climatice sunt mai arzătoare ca oricând. Deci, foarte oportună această întâlnire pentru număr record de participanți. Anul acesta, peste 9.000, cea mai mare participare de până acum, dintre care 220 de jurnaliști din 27 de țări, care participă cu toții la peste 400 de evenimente desfășurate simultan în diverse puncte din Bruxelles. Să aducem Europa mai aproape de cetățeni, este sloganul sub care se desfășoară anul acesta Săptămâna Europeană a Orașilor și a Regiunilor. Și odată în plus, Karl-Heinz Lambert a subliniat la ședința de deschidere a evenimentului faptul că Europa nu înseamnă doar Bruxelles, Strasbourg sau Luxemburg, ci chiar regiunile, orașele, statele unde trăiesc cetățenii ei. De altfel, aici se vorbește tot mai mult despre regiuni și orașe ca fiind, cum spuneai și tu, pilonii principali pe care se construiește viitorul Uniunii Europene. Iar niște regiuni, orașe și state dezvoltate înseamnă de fapt o Europa dezvoltată și prin urmare puternică, iar asta înseamnă și bani, fonduri europene, care ar trebui să ajungă în măsură suficientă și într-un mod cât mai simplu și eficient în toate colțurile Europei. Și mai cu seamă în cele unde e cea mai mare nevoie de ele, pentru că în 2019, din păcate, în Europa, una dintre cele mai dezvoltate zone la nivel global, avem încă o cincime din populație care trăiește la limita sărăciei, iar acest lucru, subliniat vicepreședintele Parlamentului European, Clara Dobrev, este inacceptabil. Așa încât solidaritate, acesta trebuie să devină un cuvânt cheie atunci când vorbim despre o Europa socială. Vă spuneam despre o largă participare la acest eveniment. Evident că și românii se află în număr mare aici, vorbesc și despre reprezentanții autorităților locale, despre specialiști, despre beneficiarii ai fondurilor structurale. Și va mai fi prezentă România la Săptămâna Europeană a Regiunilor și Orașelor și prin savoarea locală a Banatului, bună oară, pentru că unul dintre cele două evenimente cu degustare de produse tradiționale și vinuri locale este organizat și în colaborare cu Asociația pentru Promovarea și Dezvoltarea Turismului Timiș. Așadar, micul dejun la marginea, un proiect deja cunoscut al lor, ia amploare europeană, iar participanții la eveniment se vor delecta cu brânzeturi, cârnați, pâine proaspătă și vin din Banat. Mâine seara vă veți întâlni la actual regional, tot în direct de la Bruxelles, cu domnul Alin Nica, primarul localității Dudești Noi, dar în același timp membru al delegației României la Comitetul European al Regiunilor. Domnia sa o să vă dea mai multe detalii despre conexiunea rural-urban, temă pe care va avea mâine și o intervenție în cadrul întâlnirilor oficiale de la Bruxelles. Ca un fapt divers, vreau să vă mai spun despre domnul Nica, cum că a fost numit membru în juriul care va desemna capitalele culturale europene pentru perioada 2023-2025. Este primul român care face parte dintr-un astfel de juriu. Atât pentru această seară de la Bruxelles. Mulțumesc frumos! Mulțumim și noi, Diana, pentru toate aceste precizări și, așa cum spuneai și tu la un moment dat, trebuie să începem să credem cu tărie că noi facem Europa să fie într-un anume fel. Da, vorbe multe, statul suntem noi, Europa suntem noi, trebuie să începem să le și credem și zic că dacă nu suntem foarte convinși, să luăm un păhărel așa să ne facem curaj să credem în lucrurile astea. Nu vă invit la lucruri indecente, dar așa se întâmplă cu materialul următor. Discutăm despre festivalul Răchiei și o fi bună și asta la ceva, măcar să prindem curaj. Vedem materialul și apoi revenim. Chiar dacă anul acesta prunii nu au rodit în Banatul de Munte, gospodarii au avut ce aduce la festivalul organizat în premieră la Bozovici, în capitala Văii Almăjului. Au dat cep butoailor cu răchie mai veche, păstrate cu grijă în pivnițele caselor, dar au venit și cu vișinată, afinată sau țuică făcută din alte fructe, alături de bucate preparate în gospodărie. Răchie de la Veringin, răchie de la Luncavița, mere de albine și toate produsele tradiționale. Slănină, brânză, ceapă, malaiu tradițional, care e unul dintre tradițiile noastre zonale și nu numai. Răchia e de-a noastră, producție proprie. O facem noi, puși prunii de noi, livada noastră, culegem, o maturăm și la sfârșit
cu trecem la cazan. Tot ce producem noi, rachie, palincă, de mai multe fructe. Da, din anii anteriori, că anul ăsta a fost, da, anul ăsta n-am avut nici degustat. Rachie de prună din 2012, palincă de prune, palincă de pere, palincă de gutui și chiar și de fructe de pădure, tot din anii trecuți, din 2017, rachie de coarne. Ca în fiecare an, produsele prezentate au fost degustate de membrii juriului. În primul rând, la rechie trebuie să se simte taninul, să se simtă diferența între pălincă și rechie și să aibă gustul ăla care să simt buchetul. Pentru că altfel nu putem să le deosebim. Am găsit produse foarte bune aici și produse noi. Portocală pentru mine e o noutate și am găsit pentru prima dată de când pot să vă spun că am găsit un coniac din vin care are se apropie de coniacul pe care se comercializează. În schimb, produsele din sunt de aici și pruna totuși e cel mai bun produs pe care l-am găsit și un pălincă și ca și răchie, deci pentru că chiar are dulceață. Categoric nu sunt produse noi, nu sunt produse din 2019. Deci am găsit produse de 30 de ani, care se simte taninul foarte bine. Prin acest festival, organizatorii își doresc să promoveze atât zonele etnofolclorice ale județului, cât și produsele autohtone. La 19 ediția Festivalului Răchiei și Bucatelor Tradiționale se desfășoară pentru prima dată în Valea Almăjului, în capitala Valea Almăjului, la Bozovici, și mă bucur pentru că este o prezență destul de mare a producătorilor din zonă și nu doar din zonă, pentru că sunt prezenți și producătorii de răchie din zona Cornereva, cei care an de an erau prezenți la Herculane, dar am ales, am schimbat locul desfășurării acestei ediții, tocmai pentru a pune în valoare o altă zonă din județul Caraș-Severin. Ne bucurăm să avem azi în mijlocul comunității noastre acest festival, Festivalul Răchiei și a produselor tradiționale. Sperăm ca oamenii și cei care vin să se gândească mai bine când produc acasă acele produse care le consumăm zi de zi, să vină cu ele, să le arate și la alții că chiar merită să dăm și la alții din ce facem noi și din ce producem noi în mediul rural, care știm cu toții că de la an la an consumăm tot mai multe produse care nu sunt cum ar trebui să fie în realitate. Atmosfera la festival a fost întregită de un spectacol folcloric. Ei, și acum, doamnelor și domnilor, a venit momentul să discutăm despre dumneavoastră, despre voi și despre noi, pentru că, așa cum ați observat deja, avem casă nouă, decor nou, dar avem și grilă de toamnă și despre ea o să vorbim, despre relația asta pe care o avem de 25 de ani deja, pentru că TVR Timișoara va aniversa în curând cei 25 de ani de existență, cum îi întâmpinăm și care va fi relația noastră de acum încolo, despre asta o să discutăm. Florin Mihoc este alături de noi, ca la fiecare lansare de grilă, nelipsit. Bună, Florin, bine ai venit! Bună, Ramona! Eu atât sper că știrea care a precedat intrarea mea să n-aibă vreo legătură cu Festivalul Răchiei, dar, în general, suntem la ora asta... De menționat că avem apă. Avem apă, asta. Toată lumea să stea liniștită, da. Și e clar, vedem lucrurile clar, așa cum o să le vedem și de acum încolo pe TVR Timișoara. Eu sper că primul lucru a fost remarcat. Adică, nu știu dacă am reușit să ne schimbăm foarte mult în ceea ce comunicăm. Acum știi cum e, la vremuri noi, tot exact, noi, dar nuturile, cunoscătorii știu asta, sunt altele și sunt, sper, din secolul ăsta, adică update-ul tehnologic e vizibil și asta e o provocare pentru toată lumea. Noi astăzi am stat cu toții aici sub emoția asta a lansării decorului ăstuia, jurnalului aici și poate că lucrurile astea trebuie spuse. Nu s-ar fi întâmplat nimic dacă la ceea ce vedeți aici n-ar fi lucrat un studio întreg. Adică au fost oameni care au pus sufletul lor aici, care, cum să zic, sunt
sunt în regie acum și experimentează, pentru că e ca o jucărie nouă. Bine, îi citești tu instrucțiunile de folosire, dar până te deprinzi cu ea, până știi cum să o mănuiești, există o nevoie de acomodare și poate că ăsta e momentul în care public le mulțumesc pentru faptul că, uite, așa curajoși am venit în fața telespectatorilor și primul și telefon pe care... Până acum, hai că a mers bine, am reușit să, încheiem ziua cu succes. E mare lucru că după ăștia 25 de ani pe care TVR Timișoara îi are, oamenii despre care pomeneai mai devreme mai au nervi și chit că ne mai supărăm, ne mai încurcăm în tot felul de lucruri și încercăm să le găsim rezolvarea, încă avem tăria să mergem mai departe și asta și pentru cei care ne privesc, pentru că, uite, haina asta nouă e și o dovadă de respect pentru acești oameni care ne-au fost alături. Așa, uitați, zici că nu e de la un studio teritorial, e un studio uriaș care arată într-un mare fel. Și dacă vrei, eu cred că asta e presiunea cea mai mare pe care, să zicem, decorul o pune asupra noastră, realizatorilor. Pentru că, altfel, dacă doar decorul e ceea ce schimbăm în grila asta de 25 de ani, n-am făcut mare lucru. Ideea este ca noi înșine să ne updatăm și să încercăm să tratăm de asemenea natură încât să ne ridicăm la înălțimea decorului. Pentru că până acum noi aveam, o ardeam așa pe distrat, doamne, noi am fi foarte buni, că ce emisiuni frumoase am face, dar suntem în cutiile astea din secolul trecut. Ei bine, am fost eliberați din cutiile secolului trecut, acum suntem într-o navă spațială din secolul ăsta și va trebui la rândul ne să demonstrăm că știm să notăm, că știm să găsim subiecte interesante, că știm să le tratăm de o asemenea manieră, încât e greu în momentul ăsta să faci față concurenței. Lumea are 100 și ceva minimal de canale în telecomandă, pe care lumea le folosește în general. A dispărut reflexul ăla de a muta pe un canal doar pentru că, eu știu, există o relație în timp clădită cu oamenii de acolo. Și tocmai de-aia cred că grila asta își propune, pe lângă update-ul ăsta, folosesc termenul încă o dată, pe lângă tehnologizarea asta, să-și aducă aminte, ceea ce nu e puțin lucru, de faptul că TVR Timișoara e de 25 de ani pe piață. Câte dintre lucrurile bune, rele, de pe pământul ăsta au rezistat 25 de ani fără întrerupere, ba mai mult decât atât, aș spune, mergând în progres de la un timp la altul. Și ăsta nu e puțin lucru. Toată imaginea stă sub semnul ăsta a 25 de ani. Am schimbat inclusiv logurile de prezentare. Sunt poveștile colegilor noștri, multe dintre ele, de fapt toate sunt mesaje emoționante, pentru că ele descriu parte din anii pe care și fiecare i-a petrecut. Și pentru că până la urmă, și sunt convinsă că toți cei care sunt aici cu noi în platou și cu siguranță și cei de acasă au înțeles deja că televiziunea nu e neapărat doar despre tehnică, nu e neapărat doar despre, e și asta evident, dar e foarte mult și despre relația pe care o ai cu cel de acasă și despre ce îi oferi. Și de asta spuneam, felul în care arătăm e o dovadă de respect, felul în care ne ambiționăm de 25 de ani să rămânem acolo e parte din misiunea pe care o avem. Și ceea ce vedem acum, Ramona, am încercat din fiecare an să luăm cât un eveniment la care TVR Timișoara a fost parte, pentru că asta e, sunt evenimente pe care noi le-am marcat. Ce tânăr erai și, da, era, și, eram și ce bălai. Eram în 2002, deja eram veteran la TVR Timișoara la vremea respectivă, uite și aici. Constat acum, să știți că nu e intenționat, dacă mai bine, numai eu apar în cadrele astea, ceea ce evident că ar putea induce o falsă eroare, dar asta e și pentru faptul că sunt mai bătrân în zonă, nu pentru faptul că aș fi neapărat meritoriu. Am încercat, spuneam, să fim contemporani cu evenimentele și să le aducem în casele telespectatorilor fără să le interpretăm noi și cred că asta ne-a făcut să rezistăm atâta timp. Nu cred că au fost niciodată presiuni pe care TVR Timișoara să le fi simțit și pe care să le fi transmis mai departe și ăsta cred că a fost tatuul nostru. Chiar și atunci când televiziunea publică a fost bântuită de spectrul ăsta al presiunilor politice de-a lungul timpului, TVR Timișoara n-a făcut parte din... și lumea ne-a simțit aici și de aceea îmi amintesc că în toți anii ăștia nu odată s-a pus problema continuării stațiilor regionale ale televiziunii române, comunitatea a venit alături de noi. Ori ăsta a fost semnul că în 25 de ani nu ne-am mișcat rău, acum cât pentru de bine că sau că era loc de mai bine. Ai lor și ei sunt ai noștri și, uite, relația asta e deja una. Da, și grila asta vine, uite, 2016, momentul în care Timișoara a fost desemnată capitală culturală europeană. Noi avem, și ăsta e, cred că, marele nostru tezaur, dincolo de decorurile astea care
au perisabilitatea lor, sunt ca moda. Astăzi sunt la modă, de mâine siguranță. S-ar putea să inventeze altceva. Dar noi avem un tezaur care e dincolo de toate timpurile astea și care e arhiva TVR Timișoara. Și acolo au încăput toate istoriile interesante ale ăstor 25 de ani și un sfert de veac. Sperăm noi nu de singurătate, ci de trăire împreună cu telespectatorii. Și tocmai de-aia grila de anul de acum, din momentul ăsta, pleacă de aici. La faptul că am fost 25 de ani împreună, vi aducem pe oamenii care au scris ăștia 25 de ani, parte dintre ei nu mai sunt aici, dar și lor cred că ar trebui să le aducem recunoștință pentru faptul că studioul ăsta e unde e acum. Sunt emisiuni noi, începem mai devreme, de la 2:30, terminăm mai târziu la 23. Altora, da. Exact, avem două jurnale, unul în limbaj mimico-gestual, celălalt așa cum ne-am obișnuit. Apoi emisiunile de la 2:30 au tematici variate, de la religie, spirit și credință cu Claudiu Arieșan. Apoi Robert Șerban a rămas cu Piper pe limbă. O emisiune de sănătate, tableta de sănătate. Care revine pe micile ecrane, da. Da, există semnalele că e nevoie de așa ceva. E una dintre emisiunile cu cel mai bun feedback online. Mm-hmm. Adică după canalul TVR Timișoara, e a doua în privința numărului de followeri. Adică undeva aproape de 5.000, ceea ce nu e puțin lucru pentru o emisiune care nu mai e vie de niște ani. Tocmai de aceea vom veni cu o formulă în care pe lângă colega noastră, pe lângă Veronica, va fi și Irena Lexoi, care e medic și care dă greutate și, dacă vrei, credibilitate formatului. Apoi vom avea o emisiune dedicată momentului ăstuia de 25 de ani, care se va chema TVR Timișoara 25 și în care o să încercăm să aducem pe scaunele acestea oameni care în 25 de ani au fost alături de TVR Timișoara, au schimbat TVR Timișoara sau într-o mai mică sau mai mare măsură au trecut pur și simplu pe aici și cărora noi, să zicem, într-un fel sau altul le-am schimbat viața. În rest, continuăm brandurile care și până acum ne-au adus reputație. Izolați în România vine cu un episod nou, ceea ce nu e puțin lucru. Pe TVR1, unul dintre cele mai vizionate, cel puțin audiența săptămânii trecute, asta a demonstrat că rămânem lideri de audiență cu Izolați în România. Apoi emisiunile de călătorie, de cooking, emisiunile de reportaj de la TVR Timișoara. Tronsonul ăsta de actualitate care, mă rog, are avantajul sau dezavantajul că va fi întrerupt cât de curând, adică când te obișnuiești mai bine cu decorul ăsta, da, vor veni emisiunile electorale. Uite ce bine ne-am instalat, luăm o pauză, dar nu-i nimic, rămânem tot aici. Aflăm cine ne va fi președintele și suntem jucători. Președintele nu așteaptă amânări, zic că e o temă importantă, o să o discutăm aici, în acest decor, urmează, stați pe aproape. Dar mai avem o noutate și cei care au intrat astăzi pe pagina TVR Timișoara au văzut acolo emisiuni vechi, emisiuni noi, filme și seriale. Exact, asta e, am încercat să venim și să completăm, dacă vreți, cu sprijinul colegilor de la București, prietenului nostru care a fost director aici, Ondraș Demeter, la Teatrul Maghiar din Timișoara. Îmi amintesc de vremurile când făceam saltimbanciada cu el undeva la sfârșitul anilor 90, de ne îmbrăca pe toți în clown și ne urca pe carul TVR, că era cea mai înaltă construcție vie din Piața Operei. Ei bine, ne-a pus la dispoziție un serial, Căsătorie Imposibilă, se poate vedea de duminica asta la TVR Timișoara, un serial produs de Televiziunea Română în 12 episoade. Apoi, tot la TVR Timișoara, în fiecare sâmbătă, avem loc de teatru, Teatru TV. E în misiunea publică, dacă vreți, și a televiziunii române, dar și a stațiilor regionale să promoveze producțiile astea și dincolo de orice, bucuria mea că televiziunea română s-a reîntors la chestiunile care contează cu adevărat și că produce, iată, și seriale de televiziune și teatru. Vor fi multe piese interesante pe care vi le propunem, urmăriți-ne și cred că de data asta paleta e variată. Acum vedem, nu știu dacă le vedeți și noastră, evenimentele la care noi am luat parte. Evenimentele culturale. Ce se mai, Florine, că avem ditate, vorba cântecului. Dacă nici acum, atunci dacă nici acum n-avem ditate, toată lumea să ne dea like, toată lumea să ne urmărească și toată lumea să aibă un feedback, bineînțeles, dacă vă doriți acest lucru, că nu vă obligăm, e la liber, dar pentru noi contează să vă aflăm opinia, să aflăm ce vă place, ce nu vă place, ce am putea schimba și în control să ne îndreptăm în următorii 25 de ani, astfel că la nunta de aur, nu, a noastră tuturor, dacă mai fi pe aici,
să avem și alt decor și lucruri noi. De 20 de ani prezint fiecare grill la TVR Timișoara, mai încă 25. Da, zic că mai putea rezista în formula asta. În formulă sau în formol. Sau în formol, vedem când ne-ar ține balamalele. Da, până una alta am început săptămâna asta cu dreptul și să sperăm că o ținem tot așa. Da, eu sunt convins că lucrurile astea vor fi vizibile. Încercăm să ne adaptăm și să ducem și în online televiziunea, deși suntem convinși publicul e diferit. Acela care a părăsit televiziunea clasică și catodică, cum îi spunea pe vremuri, e un public care e profilat, care are un anumit tip de emisiuni. În momentul ăsta, televiziunile mari din Europa produc conținut, content explicit pentru online, care nu e difuzat pe televiziunea clasică, da. și invers, pentru că e greu să le împaci și pe una și pe cealaltă, pentru că spuneam, omul care a fugit de televizor și de tot ceea ce înseamnă talk show-ul în sensul clasic, vrea cu totul și cu totul altceva și vreau să vă spun că în momentul ăsta se fac studii. 10 secunde, da. Florine, trebuie să ieșim, avem ditate, urmăniți-le pe online, pe TV, actualitate și tot ce vreți și un strop de normalitate. Mulțumim că ați fost cu noi, ne revedem și mâine!